Adori. Tot că vorbim despre otrăvirea regilor și împăraților, Da. ce se întâmplă când nevasta ta ți-ar da fasole verde? M-ar otrăvi. Bună dimineața! Buenos dias! Din Ollantaytambo. Ollantaytambo. Astăzi vom începe periplu prin Valea Sacra a Incașilor cu primul sit arheologic, cel din față, de la Ollantaytambo. Ollantaytambo. Ne începem plimbarea prin Ollantaytambo. Ollantaytambo. Tambo. Localitatea de pe vremea incașilor a fost construită pentru nobilii incași și se întinde pe o suprafață de 600 de hectare. Foarte interesant este faptul că construcțiile noi se bazează tot pe fundamentul incaș. O să vedeți în filmulețul separat care îl vom face. Acum intrăm în situl arheologic. Ieșim din partea de templu, din Ollantaytambo, și continuăm pe străduțele localității. Care de fapt este un sat antic, putem numi, Da, pentru da. că s-a prezervat mare parte din satul inițial incaș. La ieșirea din situl arheologic vă așteaptă o piață vie și colorată, de unde puteți lua suveniruri, blenuri de alpaca, haine de alpaca, dar dacă tot vă aflați în Valea Sacră, o să vedeți un alt loc potrivit în care prețurile la suveniruri sunt mai bune decât prețurile din Ollantaytambo. Ollantaytambo, mulțumesc pentru corectare, este un mic sat incaș, l-aș numi eu, în continuare. De ce? Pentru că toate clădirile din centru sunt construite de către incași. Piatra, partea de jos a clădirilor, este doar din piatră adusă de către incași și lăsată aici. Erau locuințele lor. Toate locuințele lor erau alcătuite de fapt dintr-un bloc. Până în capătul acesta. Și exista o singură intrare, un bloc format din pietre. Astăzi, după cum se vede, s-a mai schimbat câte ceva, pentru că pietrele Vor mai fi și cu intacte. cu pietre, da. Pe vremuri, incașii, și s-a păstrat și zilele noastre, locuințele erau alcătuite din două cancias. Cancias erau, de fapt, zone de locuit comune. O singură intrare, două cancias în interior. Era o curte interioară în care se aflau două cancias și erau împărțite de mai mulți locuitori incași. Ulterior au venit spaniolii și au preluat modul de locuință al incașilor, cel puțin aici.
Am plecat din Ollanta în Tabo și ne-am oprit undeva pe marginea drumului pentru că vreau să vă arăt niște spații de cazare. Acolo sus. Haideți să vedem cum arată. Ați văzut cum se vede de sus de la Sky Lodge. Am căutat acum cazare acolo și costă 460 de dolari pe noapte. Și trebuie să te și cațe pe munte, pe niște via ferata. Next stop! Salineras. Salineras de Maras. O să vedeți ce fain arată acolo, am văzut numai și noi imagini. 10 sol de persoană, aia înseamnă vreo 12 lei, ca să vedem salinele. Controlul este mai ceva ca în aeroporturile. Și acum ni se capsează biletele. Avem voie să intrăm. Și am intrat. Suntem la minele de sare din Maras, așa. În spatele meu vedeți aproximativ 5.000 de albi de săpate în stâncă. Acestea au o lungime de 3 metri și o adâncime de 30 de centimetri. Ele sunt umplute cu apă caldă, cu sare, care vin dintr-un izvor din munte. Această tehnică această tehnică este unică în Peru, aici în această zonă. Ea datează deja din vremea pre-Inca, când oamenii au descoperit că pot să aducă sarea, că au descoperit că apa este sărată și și-au dat seama că în acest mod pot să conserve sarea. Ei au construit niște canale din munte, aproximativ de 30 de centimetri, pentru a aduce sarea cu apa caldă în aceste albi. După ce vine apa caldă cu sare, durează aproximativ câteva săptămâni până ce apa se evaporă și rămâne cum se vede sarea. Sunt muncitori care cu mâna strâng această sare în saci și o duc spre vânzare. E interesantă o vizită la minele de sare. La final vă puteți lua de la vânzătorii ciocolată artizanală cu diverse arome, chiar sare cu altceva. Noi am încercat vreo două și ne-am luat. Interesantă. Ne-am luat și noi câteva modele de ciocolată așa mai deosebite care nu le găsim și am încercat cacao 70% cu chili peppers. Cea mai bună. Spectaculos. Cea mai bună. Spectaculos. Acum cea mai bună dintre cele care le-am încercat, că am luat mai multe modele. Gustul pregnant al chiliului îl simți de-abia după ce ai mâncat ciocolata, de fapt. La început ai impresia că e o ciocolată normală, după care simți că îți ia focura. Super, super interesant și foarte bună.
zi în Peru fără un drum de pământ. Azi al treilea. Chiar admiram drumul proaspăt asfaltat pe care începuse voiajul nostru spre situl arheologic Morai. Da, acum Dar am fost e ca acasă. Acasă, n-am. rerutați. Ca în România, la sat. Așa mă simt. Oh, trecem și prin râu. Da, ca acasă, nu? Da, bunici, curge și un râu pe undeva. Numai că se construiau de obicei podețe. Aici nu. Plecăm și Da. din Plin de Morai. Acum, într-un final, mergem către Șinșero. S-a ascuns, Toate cunoscute. s-a ascuns soarele. Niște sate cunoscute de pe aici, de la noi, de prin Peru, așa că o să ne înțelegeți când vă spunem Morai și Șinșero. Ce e interesant aici este că odată ce dispare soarele de pe nord, se face frig. Nu, chiar sunt 16 Nu, grade, erau da. 22. Da, dar e Nici nu vreau să mă diferența. gândesc cum au venit ăștia pe drumul pe care mergem noi cu mașina și cât de... Cred că se vede pe hainele lor cât de da, prăfuite cât de sunt. prăfuiți vor fi sau sunt. Drumul, așa cum ne-a obișnuit Peru, fără asfalt. Viața e mai frumoasă. Doar vreo 4 km. Parcurs în 20 minute. cel puțin. Încă un stop dacă tot avem mașina. Ne-am oprit la un mirador pe marginea drumului, pe la vreo 3600 de metri, nici nu știu exact, unde se văd toate terasele. Drumul pe care am venit. Și jos Urubamba, Plus Ghețari. plus Ghețarii, da. Superbă imagine. Am urcat și noi 30 de metri la 3800 și am cam obosit. Și aici arată într-un fel colonial. Da. Cum e? Șinșero? Șinșero. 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 Am ajuns și la Șinșero, care a fost reședința Celui de-a cele 10-lea de 10-lea, da. rege Incas. Da. Fiul marelui rege Incaș care a construit Machu Piciu, da. Picchu. El a construit cetatea incașă, dar a murit destul de devreme pentru că a fost otrăvit de soția sa. Atenție la neveste! Tot că vorbim despre otrăvirea regilor și împăraților, Da. ce se întâmplă dacă nevasta ta ți-ar da fasole verde? M-ar otrăvi. Avea un teren cam mare de fotbal, văd că aici. Da, da. Nu văd porțile, liniile și cornerurile. Ai căscut de folie. Cam ciudat așa. Ciudat interesant. Da, de aici Dori mă felicită că am redus 8 soli din 3-4 produse, dar aici sus, de obicei în timpul zilei, dacă veniți la Șinșero, E ca un fel de piață, e o chestie exclusiv pentru turiști. La ora la care am fost noi deja strângeau, ați văzut că strângeau lucrurile, dar tot am luat ceva eșarfe, suveniruri. Cu Machu Picchu. Cu Machu Picchu. Cea mai importantă lucrare care am văzut-o de când suntem în Peru, vor să facă aeroport internațional aici la Șinșero și atâtea utilaje în lucru eu n-am mai văzut din Dubai. De ani și ani. Din Dubai. Am terminat plimbăreala de astăzi. Am ajuns înapoi în Cusco. Haideți să mâncăm, să luăm și noi pulsorașul, că ultima oară l-am luat din mașină și a fost tare nasol. Să vedem cum e.
Lucrurile arată cu totul altfel în Cusco. Cel puțin așa o primă impresie față de ce am văzut până acum. Este ora 8 și 20, 20 și 20. Am ajuns la restaurant, eram numai noi. Restaurantul e afară. Între timp se umple. Și se apucă și de cântat în curând. Lumea se pare că aici la ore mai târzii trăiește. Foarte bun vinul fiert, să încercăm ceva nou. Lavi, cum e? Este adevărat. Este adevărat? Da. E făcut cu... Da? Are aroma de cicea. Mama mia! E bun sau ce? Ce chestia asta? E alt iced tea, nu e cel pe care îl bei uzual. Nu, e altul. Da, se pare că nu încheiem seara așa de rapid, sau ziua asta care a fost plină. O să mai punem câteva filme. Am zis că nu seamănă Cusco cu nimic de până acum. Tamburașele au început să facă gălăgie și s-au umplut aici. Ascultăm puțină muzică andină. Îți place muzica andină? Puțin cam amară. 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 Bă, că mie îmi pune la flori în toate Pizza mâncările. cu pește de trucea. Trebuie să merg să gust și eu o bucățică. Dar e tot crud, trucea. Ai crud, deci am încățiri. Da, bine, puțin crud. Nu, dacă e afumat numai încățiri. Nu poți să nu gândești. Lavi cu o salată de pui. Cu flori. Eu primesc tot timpul flori în ultima vreme. Și Dori, tu ce ți-ai comandat? O limonadă. Și altceva, nu mănânci nimic? Nu, eu o să mai iau încă o bere după asta. Asta e doar starterul. Așa. Muy bine. Ne așteptăm felul lui Dorian. Este alpaca steak. Poftă bună!